Suntem din nou alături de voi cu știri frumoase ale naturii sau cu o minune a naturii. Și colorate, știri colorate. Mai avem și știri colorate în perioada asta. Un patruped de rasă mops a ajuns vedetă pe internet datorită culorii pe care o are, adică roz. Cățelul de 17 luni s-a născut cu mutră irezistibil de drăgălașă și ochii albaștri. Totuși, ceea ce l-a făcut să se deosebească este blana și pielea lui de o nuanță alb-roz. Culoarea sa neobișnuită este cauzată de lipsa pigmentării moștenită de la mopsul albinos din generațiile predecesoare. Maria, stăpâna patrupedului, l-a adoptat când avea 10 luni și de atunci l-a făcut popular pe Instagram. Contul lui Milkshake, adunând peste 55.000 de urmăritori. În ciuda culorii sale deschise, câinele nu suferă de vreo anomalie congenitală, atât auzul cât și văzul este perfect dezvoltat. Exact, se cunoaște că de obicei în cazul pisicilor, știu eu exact, în cazul pisicilor albinoși, adică pisicii albi care au ochii albaștri sau verzui, de obicei sunt lipsiți de auz și asta este o problemă specifică lor. Ei bine, Milkshake nu este bolnav, așa este culoarea lui, atât, nu este albinos. Dar chiar seamănă cu un milkshake de vanilie. Exact. Ei bine, acum nimic nu ne mai uimește, chiar și Milkshake. Exact. Dar un brand de bijuterii din regiunea rusească, Kostroma, creează pandative cu molecula de COVID-19. După ce molecula COVID-19 a fost integrată în tot felul de deserturi prin lume, uite că s-a ajuns și la asta. Bijuteriile coronavirus sunt confecționate din argint 925, placat cu rodiu. Iar urechiușa prin care trece lanțul este atașată de o coroană aurie. Prețul pandativului este de 1000 de ruble, adică în jur de 230 de lei moldovenești. Autorii ideii susțin că medalionul inedit a fost realizat la cererea clienților, iar după plasarea pozelor pe rețelele de socializare au început să-l producă în număr mare. Juvaiergii îndeamnă purtarea acestuia în calitate de amulet, adică care te protejează, care ulterior ne va aminti de perioada dificilă pe care o traversăm acum. Mulți internauți au arătat însă revoltați de acest design, menționând că este amoral să faci un cult dintr-un virus care a curmat atâtea vieți. Și e o doză de adevăr și aici. Dar cum e să porți virusul la gât? Nu știu, mi se pare și mie un pic ciudat. Bine, până la urmă, în sine, pandativul arată foarte simpatic. Dacă nu știi ce reprezintă, arată foarte simpatic și până la urmă, noi, oamenii iau pandative cu imagini chiar inedite de tot. Statul în casă le este de ajutor celor care suferă de alergii sezoniere. Pentru că oamenii au renunțat la plimbările în aer liber, sunt mai puțin expuși riscului de a face alergie din cauza polenului. Medicii spun că cei care totuși ajung să prezinte simptome specifice, li se oferă consultanță și tratament chiar la telefon. Pentru că spitalele activează într-un regim special, medicii oferă consultații celor care suferă de alergii sezoniere chiar la telefon. Asta pentru ca pacienții să nu fie nevoiți să contacteze între ei. Avem adresări telefonice foarte multe. Eu chiar aș spune cu mult mai deseori oamenii ne apelează pe telefon, cer sfaturi, cer ajutor. Noi, în măsura posibilității, facem consultațiile. Este clar lucru că asta e lucru ieșit din comun, să consulți pacienții pe telefon, însă reieșind de realitatea zilei de astăzi, noi, iată, recurgem și la astfel de metodici. Deși adresările telefonice sunt mai multe decât în anii precedenți, totuși specialiștii spun că numărul celor care ajung să facă alergii sezoniere este mai mic. Chiar și cei care ajung să sufere din cauza polenului de primăvară prezintă simptome mult mai ușoare. Avem o diminuare a numărurilor de cazuri de alergii de primăvară din considerentele că toată populația stă acasă în plină pandemie de COVID-19. Din care considerente? Din considerentele că sunt izolați la domiciliu și se reduce numărul de contactări cu polenul. Mai vulnerabili față de alergiile sezoniere sunt copiii. Săptămânal, în secția alergologie din cadrul Institutului Mamei și Copilului, sunt internați în jur de 10 copii. Secția noastră lucrează doar pentru deservirea cazurilor acute. Ne stăruim acum doar rapid, scoatem starea acută și repijor să externăm. Deci durata de tratament o minimizăm în posibilității 2-3 zile. Primele simptome
Simptome ale alergiilor de primăvară sunt ochii înlăcrimați, strănut, tuse, precum și senzația de mâncărime la nivelul ochilor și a nasului. În țara noastră, aproximativ 20% din populație suferă de alergii de sezon. Aveți o saltea incomodă acasă sau poate o canapea mai veche? Vă treziți obosiți și cu dureri de spate? Dacă încă nu sunteți gata să renunțați la salteaua și patul învechit, atunci noi vă oferim o soluție pentru confortul dumneavoastră. Toperul Renew Natura este fabricat din spumă cu memorie și transformă rapid canapeaua dură într-un spațiu de dormit confortabil. Acesta oferă suportul necesar corpului și totodată permite aerului să circule. Și doar în cadrul telemagazin tradițional, dacă sunați la numărul afișat pe ecran, plătiți doar 1399 de lei pentru toperul Renew Natura, în comparație cu prețul standard de 1999 de lei. Iată, asta reducere. Și, bine, asta nu e tot. Pe lângă faptul că toperul vă este livrat absolut gratuit, primiți încă un cadou, o pernă anatomică Renew Natura. Și sfatul meu este să vă grăbiți, pentru că oferta este limitată. Topere nu sunt atât de multe, iar cei care au canapelele vechi și saltele de proastă calitate sunt mulți, așa că săriți cu apel la numărul afișat pe ecran. Iar noi vrem să vă arătăm cum arată acest toper minunat, tradițional la rubrica În pat cu Tatiana Plăcintă, și cu toperul Renew Natura și cu perna care o primiți în calitate de cadou astăzi dacă sunați la numărul afișat pe ecran. Hai să începem cu toperul. De această dată avem un toper deosebit. Nu este unul tradițional cu care v-ați obișnuit voi, cu o suprafață plată. Este un toper care are o suprafață care îți face masaj. Ion, hai, eu zic să deschizi din partea aia altă. Hai să arătăm, te rog, această suprafață, pentru că oamenii nu o să înțeleagă de ce atâta plăcere așa primim când atingem toperul. Deci, bine, pe lângă asta, mirosul este specific. Toperele de la Dormeo întotdeauna sunt îmbibate cu un anumit miros pentru a vă face să vă relaxați. Pentru că plăcerea olfactivă este incontestabil de importantă atunci când dormiți. Și acest toper este îmbibat cu ceai verde și în momentul în care treceți cu mâna, acele microcapsule plesnesc, exact, și elimină mirosul. Aroma. Deci nu cred că vă imaginați ce miros simțim noi acum, pentru că noi deja l-am atins încolo și încoade 10.000 de ori. Știi, acum înțeleg cum miroase ceaiul verde. Nu atunci când îl fac în cană, dar când miros toperul. Pentru că e mult mai intens. Pliculeț. Hai să arătăm suprafața. Ok, hai să vă arătăm. Noi avem aici un toper care este 80 pe 2 metri, adică este pentru o persoană. Și așa arată acea spumă. Deci, de ce? Da, ca să înțelegeți de ce îl deschidem, este și faptul că în acest caz toperul are o husă detașabilă care poate fi spălată. Da, este o husă acasă, lavabilă. În mașina de spălat. Deci, și acum uitați-vă cum arată suprafața. Hai să mai tragem un pic din Hai să mai tragem, bine. Ca să vedem cum arată el în interior și cum arată această spumă. Uite. Deci Tencel, spumă de memorie. Două desene pe toper care se rânduiesc. Vrei să zici două? 3. Sunt 3. Da, sunt 3. Deci, 3, așa. Deci asta este suprafața de masaj. Deci, cu siguranță, așa ceva nu ați mai văzut nicăieri. Este cea mai inedită variantă de toper pe care am văzut-o eu în viața mea. Și dacă credeți că este o senzație ciudată să dormi pe această saltea sau acest toper reliefat, nu este așa, este foarte și foarte confortabil. Este foarte plăcut pentru că acest relief oferă o senzație de masaj în timpul somnului, ceea ce relaxează încă mai mult corpul, ceea ce punctează anumite zone necesar de relaxat, cum ar fi partea de jos a spatelui, cum este zona dintre omoplați. Faptul că husa este detașabilă este extrem de important, pentru că voi puteți detașa husa odată la câteva săptămâni, o puneți în mașina de spălat la o temperatură de 40 de grade Celsius și ea este curățată, igienizată
Pe lângă asta, mirosul de ceai verde nu se pierde pentru că acele microcapsule rămân tot acolo la locul lor încorporate. Dar după ce l-ați spălat, el se usucă foarte rapid, ați îmbrăcat topperul la loc și îl puneți din nou pe aceeași saltea care, cu siguranță, de-a lungul timpului a lăsat niște adâncituri și după asta spatele nu se mai simte atât de confortabil. Eu am să-l îmbrac înapoi. Pentru că, de ce? Vreau să mai arătăm și partea dorsală a topperului. Stai că nu înțeleg ce am făcut. Ok. Trebuie să mai întind un pic. Cel mai tare nu-mi place să învăț. Asta este activitatea cea mai neplăcută. Avantajul este că pentru a scoate husa se deschide din acel capăt și pe toată suprafața de aici, deci totul. Deci, practic, este un unghi de 90 de grade care se deschide la topper. În cazul topperului foarte ușor se înfață pentru că se deschide practic tot. Exact. S-a deschis, l-ați scos, la fel l-ați introdus la loc și ați închis. Este destul de simplu să operezi chiar și singur cu acest topper. V-am spus, suprafața reliefată permite o relaxare mult mai bună a corpului și în cazul nostru un topper de 80 pe 2 metri s-ar potrivi de minune pentru un adolescent. Și pentru un pat normal, adică nu normal, adică pentru o persoană în vârstă, nicio problemă, pentru un matur. Este un topper de o persoană, hai să spunem așa. Da, adolescent, matur, nicio problemă. Și chestia cea mai interesantă și cea mai utilă este faptul că puteți să aranjați acest topper nu doar pe saltele, pe canapele. Dacă aveți un oaspete și nu aveți unde să-l culcați, nu aveți decât să aranjați topperul pe podea, în dormitor sau în living și să-l lăsați să doarmă. Asta este, știu, în cazuri de urgență. Exact. Sau dacă aveți copii mici, de exemplu, da, cu vârsta de până la 3 ani, copiii care se târăsc prin casă, care merg de-a bușilea, atunci puteți pune acest topper în casă, în living, sau în bucătărie, de exemplu, până gătiți voi prânzul sau cina, copilul poate sta foarte relaxat pe acest topper jos. Asta înseamnă că va fi cald unul la mână, va fi pe o suprafață curată și cu siguranță se va simți foarte plăcut și datorită faptului că acest micromasaj are loc. Și vreau să menționez și această parte, partea din spate, partea dorsală, partea pe care se așează pe canapea și pe saltea, este una cu bule din silicon, ceea ce înseamnă că este o suprafață antiderapantă, nu permite să lunece topperul pe suprafață. E foarte, foarte, foarte bine se ține. Exact, pentru că de obicei noaptea, dacă puneți hai să zicem, o plapumă, o pătură, alunecați pe ea și zboară de sub voi. Ca să nu se întâmple același lucru cu topperul, îl puneți și el, uitați-vă. Da. Eu o să încerc să-l împing, dar el... Nu, el este foarte, foarte bine fixat. Este foarte stabil și asta este important. Și prețul lui este incontestabil de bun. Vă dați seama că aveți parte de o reducere și, în plus, haideți să revenim la cadoul nostru. Este un cadou în exclusivitate din partea noastră de la Telemagazin. În set cu topperul primiți cadou și perna Renew Natura, care este o pernă cu memory foam, cu spumă de memorie. De altfel este din același material, pur și simplu nu este atât de reliefată. Ea nu este reliefată. Dar este reliefată la modul standard de la Dormeo, adică avem două valuri. Exact. Valul pe care dormiți atât pe spate, cât și pe o parte și atunci coloana vertebrală are o poziție corectă. Exact, este partea mai bombată pentru situația în care dormiți pe lateral parte, da. Și partea mai puțin bombată în cazul în care dormiți pe spate, de exemplu, sau pe burtă, cum dorm alții. Și ea, din nou, aceeași sistemă. Husa este detașabilă, lavabilă la o temperatură de 40 de grade Celsius în mașina de spălat acasă, fără necesitatea de a merge la o curățătorie chimică. Ai scos deja perna să arătăm cum arată și fără husă? Hai să scot și perna, ca să vedem. Și este o pernă tradițională din memory foam, cele care îmi plac mie cel mai mult, pentru că eu am de astea acasă și le am de ani buni. O să vă spun de fiecare dată că am perne care au fost cumpărate în anul 2000,
2011 și de atunci le folosesc în continuu. Am 2 perne. Deci nu își pierd din calitate, asta e foarte nici important. din calitate, nici din formă. Mirosul lor se păstrează la fel de fresh și ele sunt curate, ceea ce înseamnă că le puteți folosi ani. Și așa îmi place cum funcționează mecanismul ăsta de memory foam, este pur și simplu fenomenal. Exact. Și își revine la forma inițială în doar câteva clipe. Câteva clipe, da. Cine a inventat memory foam-ul ăsta? Să-i dea Dumnezeu sănătate. Exact. Extraordinar. Ei bine, doar astăzi aveți oferta despre care vorbim, doar pentru telespectatorii Telemagazin, doar 1399 de lei. Iar noi vă mai povestim, vă mai arătăm care sunt avantajele acestui topper și acestei perne. Suprafața topperului Renew Natura de la Dormeo este realizată din fibre Tencel. Extrem de moi, v-am arătat cum arată asta. Husa este hipoalergenică, foarte durabilă, prelucrată după tehnologia sistemului Essential, soluție certificată împotriva acarienilor, bacteriilor și a mirosurilor neplăcute. În plus, căptușeala este detașabilă și o puteți spăla chiar și în mașina de spălat la o temperatură de 40 de grade Celsius. Iar pe lângă toate aceste avantaje, acum avem și o super ofertă pentru voi. Dacă sunați la numărul afișat pe ecran, plătiți doar 1399 de lei pentru topperul Renew Natura de la Dormeo, în loc de 1999 cât costă în magazinele partenerilor noștri. Iar noi vă oferim și un cadou. Perna anatomică Renew Natura, care costă în magazine 499 de lei, iar acum o puteți primi absolut gratuit, așa că voi să aveți un set complet pentru un somn liniștit. Mai mult ca atât, setul din topper și perne va fi livrat la ușa voastră absolut gratuit, fără niciun ban, așa că profitați acum de oferta Telemagazin, cât mai stăm acasă, cât mai privim televizorul, cât dormim mult mai mult în această perioadă și avem nevoie de un somn sănătos ca să ne încărcăm bateriile pentru perioada de după carantină, așa că acest topper este exact la țanc. Tu n-ai adormit încă? Știi, de fiecare dată când suntem în pat cu Tatiana Plăcintă, mă gândesc că ce noroc am eu de un job absolut senzațional. Când vii la serviciu și te culci să dormi. Eu nu știu, cred că ați visat toți la ce... Bun, că noi toți dormim la muncă câteodată. Dormim în noi, în interiorul nostru, de multe ori se întâmplă. Dar să vii la muncă, să te împrăști așa pe un topper super relaxant și pe o saltea bună, nici nu știu dacă mai vreau să merg acasă. Știi care e chestia? Că acum telespectatorii sau proprietarii de topper Renew Natura nu vor mai dormi la lucru, pentru că vor avea un somn destul de sănătos acasă, un somn relaxant și astfel nu va trebui să dormiți în sine la serviciu, pentru că ați dormit puțin, ați dormit prost, salteaua vă intra în coloana vertebrală, canapeaua mirosea a borș mâncat săptămâna trecută și așa mai departe. Nu. Acum acest topper cu miros de ceai verde vă face somnul relaxant și odihnitor. Dacă salteaua mea de acasă este veche și nu am topper, vă dați seama că eu cu plăcere vin și dorm la serviciu, așa că eu pot profita de acest aspect oricând. Mie îmi place foarte mult și ți-am zis, cel mai mult îmi place aici, anume faptul că topperul este reliefat. Eu până acum nu am văzut așa topere și mie îmi place mult senzația asta de parcă îți face masaj. Da, și știi, parcă nici nu aș mai vrea să pun vreun cerșaf deasupra sau vreo prostire, cum o numesc la țară. Nu aș fi vrut, pentru că suprafața acestei huse chiar este foarte... Mai treci cu mâna așa și mai aproape de mine, așa. Dar miroase senzațional. Deci chiar are un miros foarte plăcut. Și pe lângă asta... Și apropo, nu miroase așa pur și simplu. Trebuie neapărat să atingeți suprafața, să o frecați puțin, așa cum facem când stăm culcați pe ea, când, nu știu, ne atingem cu fața, cu corpul. Doar atunci se elimină mirosul, pentru că doar atunci se sparg microcapsulele alea de aromă. Exact. La contactul cu corpul și, deci, sub greutatea corpului, aceste microcapsule se sparg și elimină mirosul. În mod normal, dacă puneți topperul în mașina de spălat, de la procesul de spălare nu se sparg aceste bule. Deci, ele, practic, sunt veșnice aici în topper, pentru că cât timp o să-l aveți, atât timp o să miroase frumos, o să vă
bucurați și de această pernă și e foarte fain faptul că le puteți lua la pachet, pentru că dacă aveți doar topperul, nu o să simțiți acea relaxare necesară și la 100% care trebuie să o simțiți. Dacă aveți și perna, înseamnă că voi aveți o relaxare mai complexă. Așa că e o plăcere incontestabilă și cu siguranță este foarte bine să le aveți pe toate. Repede să mai spun încă un avantaj care mi-am adus aminte de el, este faptul că topperul ăsta este foarte compact. Și atunci când vreți să-l luați în călătorie, atunci când mergeți la bunici și știți că la bunică canapeaua sau patul este din 1945, atunci nu aveți decât să încărcați acest topper în portbagajul mașinii. Atunci când îl rulați, puteți să-l strângeți foarte, foarte, foarte bine, pentru că așa este specificația acestui memory foam, care se strânge foarte bine, iar când îl deschideți, ea se repartizează așa cum se cade, se umflă înapoi, revine la forma inițială și foarte repede. Exact. Apropo, în momentul în care o să vă fie livrat, topperul Renew Natura o să fie livrat într-un pachet vacuum, ceea ce înseamnă că el o să aibă o dimensiune foarte, foarte mică. Îl desfaceți, îl întindeți și îl lăsați așa să stea între 6 și 8 ore. Este timpul necesar ca memory foam-ul să-și revină la suprafața lui. Dar suprafața topperului Renew Natura oferă senzația de masaj în timpul somnului și în același timp are efect de ventilare, reducând astfel căldura și umiditatea pe parcursul nopții. Topperul are 7 zone de confort care oferă suport direcționat spre fiecare parte a corpului. Spuma cu memorie se adaptează formei, greutății și temperaturii corpului dumneavoastră. Cu topperul Renew Natura, somnul va fi mai calm, mai odihnitor și mai profund, cu siguranță. Sunați acum la numărul afișat pe ecran și beneficiați de o reducere de 30%, adică plătiți începând cu suma de 1399 de lei pentru topperul Renew Natura, în dependență de dimensiunea pe care o alegeți. În plus, primiți cadou o pernă din aceeași serie care, în mod obișnuit, costa 499 de lei. Și toate astea vă vor fi livrate absolut gratuit oriunde le veți spune operatorilor Top Shop. Și dacă vreți să le faceți cadou cuiva drag, acum în perioada în care nu puteți merge la ei, pur și simplu indicați adresa acelor persoane și topperul împreună cu perna o să le fie livrate fix la ușă. Așa că eu zic că e cazul să luăm o pauză de somn. Să luăm o pauză și să ne culcăm. Exact. Între timp, voi vedeți mai multe detalii despre topper și despre pernă, desigur. Un somn liniștit și calitativ este cheia succesului și a dispoziției bune în fiecare zi. Dacă până acum aveați insomnii și vă trezați cu dureri de spate și gât, uitați de aceste senzații. Venim cu o ofertă irezistibilă. Doar acum puteți cumpăra topperul Renew Natura la doar 1399 de lei în loc de 1999 cât costă în magazine. Aceasta poate transforma o canapea incomodă sau dură într-un spațiu de dormit de vis. Topperul este confortabil și permite circulația aerului. Mai mult decât atât, ameliorează stresul provocat de durerile la nivelul articulațiilor. Este ușor de întreținut, are doar 6 cm grosime, iar baza acestuia o constituie spuma cu efect de memorie, ce ajută la distribuirea uniformă a greutății corpului. Se potrivește perfect pentru cupluri, întrucât absorbe mișcările unei persoane, astfel încât cealaltă persoană să nu fie deranjată. Nu ezitați, acum este momentul să telefonați la numărul afișat pe ecran și beneficiați de această ofertă atractivă. Achitați doar 1399 de lei în loc de 1999 și primiți topperul Renew Natura absolut gratuit, direct la ușa dumneavoastră. Și pentru că ne place să facem surprize, venim și cu un cadou, perna anatomică Renew Natura. Nucleul ei este realizat din spumă de memorie care permite să se adapteze complet la forma și greutatea capului, asigurând un somn confortabil și sănătos. Căptușeala este hipoalergenică, iar vestea bună este că o puteți primi în dar dacă cumpărați topperul Renew Natura cu doar 1399 de lei. Două produse de vis la un super preț!
Am început săptămâna aceasta cu forță, dar deocamdată ne luăm rămas bun de la voi. Revenim și mâine, așa că stați aproape de noi. Dar stați acasă, la revedere! Pa!